În tur de la Colegiul Național Mihai Viteaz, o echipă de elevi a ales să ducă pasiunea pentru tehnologie mai departe decât sala de clasă. Activă din 2016, Cyberpunks Robotic participă constant la First Tech Challenge, unde, an de an, a acumulat experiență și rezultate importante, atât pe plan național cât și internațional. În 2025, echipa a ajuns să reprezinte România la First Global Challenge, un pas important în evoluția lor. Sunt Alesia și astăzi descoperim cum robotica devine o lecție practică de STEM. Sub îndrumarea mentorului, elevii aduc la viață concepte inovatoare. Haideți cu noi să aflați cum se construiește un robot de competiție și identitatea unei echipe. Ce abilitate din STEM consideri tu că ți-ai dezvoltat în cadrul echipei și cum crezi că te va ajuta pe viitor? Eu consider că abilitatea din domeniul STEM pe care am dezvoltat-o cel mai mult este cea de inginerie, deoarece am învățat cum să proiectez într-un program 3D, cum să folosesc o imprimantă 3D și cum să asamblez anumite sisteme de pe robot. Ce abilități crezi că ți-ai dezvoltat în rolul de team leader și coordonator de strategie și cum vă organizați departamentul? Organizarea departamentului constă în ședințe săptămânale de brainstorming și discutarea strategiei de joc, iar câteva abilități pe care le-am dezvoltat în această funcție sunt gândirea analitică și lucru în echipă sub presiune. Ce presupune programarea robotului și de ce este important? Deci, în primul rând, programarea robotului semnifică transformarea unei grămezi de metal, precum aceasta, în niște metal care se mișcă pe teren și îndeplinește niște task-uri pe care le avem din tema acestui sezon. De exemplu, robotul nostru ia artefacte și le aruncă către coșurile pentru scorare. Și programarea este importantă pentru că fără ea, toate piesele, chiar dacă sunt construite, nu pot merge și nu pot funcționa pe teren. Programarea, de asemenea, ne ajută și să controlăm robotul într-o modalitate autonomă, prin care ia decizii singur pe teren și astfel putem să îndeplinim mai multe task-uri. Ce competențe STEM dezvoltă un elev care face parte din departamentul de programare? Deci un elev din departamentul de programare dezvoltă multe aptitudini STEM, deoarece pe asta ne bazăm noi. În primul rând, elevii noi care se alătură echipei învață, de exemplu, cum să facă studii, pentru că noi, pentru a afla, de exemplu, viteza flywheel-ului, ca să aruncăm mingile constant, trebuie să facem un studiu pe teren real cu valori notate. Și asta ne ajută pe partea științifică. Pe partea tehnologică, trebuie să programăm robotul pe un laptop în limbajul de programare Java și este un limbaj care necesită multă implicare pentru a-l învăța. Pe partea de inginerie, folosim automatizări pentru a ne fi mai ușor controlul robotului. De exemplu, noi putem să apăsăm pe un buton și el să facă autonom niște task-uri. De exemplu, să arunce 3 artefacte sau să se meargă automat la o poziție. Și pe matematică, tocmai astăzi am făcut din nou un studiu pentru niște calcule care ne ajută să localizăm robotul să se localizeze automat. Crezi că vei lua în considerare o carieră în STEM după participarea în FTC? Da, voi lua în considerare o carieră în STEM după participarea în FTC, deoarece cred că participarea în FTC îți dezvoltă munca pe foarte multe planuri, inclusiv în domenii de fizică, matematică, inginerie mecanică, inginerie chimică chiar. Care a fost cea mai mare problemă pe care ați întâmpinat-o la robot în Panama și ce ați învățat din această experiență? Cea mai mare problemă întâmpinată la robot la competiția din Panama a fost sistemul de ridicare, deoarece sfoara pe care trebuia să se ridice acesta pentru a multiplica scorul adunat de-al întregului meci era dinamică și din cauza asta a fost sistemul de ridicare foarte greu de confecționat. Piesele pe care le-am primit au fost de la un singur furnizor, nu aveam cum să folosim alte piese, ceea ce ne-a îngreunat foarte mult treaba. Și mai important e testarea, am învățat că e testarea mai multor prototipuri și pusul în funcțiune acestora atât acasă la antrenamente cât și acolo la competiție, pentru că e o diferență extrem de mare. Cum îți organizezi departamentul de design?
Pe departamentul de design utilizăm platforma Excel pentru a ține evidența tuturor task-urilor pe care le dau fetelor de pe departament. Acolo completez în măsura în care ele își termină task-ul și scriem și eventuale observații pentru ca acestea să aibă o evidență la potențiale greșeli sau potențiale îmbunătățiri pe care le pot face pe viitor. Și cum te organizezi ca să te asiguri că toată echipa lucrează bine împreună? Echipa să lucreze bine, noi organizăm ședințe săptămânale cu toți membrii echipei pentru ca fiecare să își spună dacă are vreo problemă sau dacă are nevoie de ajutor pe vreun departament sau pe vreun task pe care l-a primit. Și există sinergie între departamentele noastre, adică fiecare departament colaborează cu celelalte, atât cele non-tehnice cât și cele tehnice. Cum crezi că poate departamentul de comunicare să facă mai vizibilă imaginea echipei? Păi, departamentul meu ajută echipa noastră de robotică să fie mai vizibilă prin rețele de social media. De exemplu, postările de pe Instagram, Facebook și TikTok ajung să fie văzute de cât mai mulți oameni și așa noi avem o vizibilitate mult mai mare în orașul nostru pentru evenimentele pe care le facem. De asemenea, încercăm să organizăm evenimente cât de des posibil pentru a ne crește audiența în orașul nostru și tot așa pentru evenimentele respective ajungem să fim și premiați datorită faptului că am avut un reach foarte mare în comunitatea noastră. De exemplu, am fost premiați pentru evenimentul nostru Femei în STEM la Gala Faptelor Bune Arieș, unde am primit locul 2 pentru evenimentul organizat de noi. De ce crezi că este importantă comunicarea într-un proiect? Comunicarea într-un proiect mi se pare că este foarte importantă, deoarece ne ajută să realizăm un proiect eficient și să nu ne încurcăm în atribuțiile fiecăruia. De exemplu, noi, la începutul fiecărui eveniment, ne punem o listă unde ne organizăm ce trebuie făcut pentru evenimentul respectiv. De exemplu, punem lista cu sponsorii care o să ne ajute la evenimentul respectiv, punem, cum am zis mai înainte la Femei în STEM, am avut o listă unde am avut fiecare speaker de la ce oră o să trebuiască să vorbească și tot așa ca fiecare să știe bine atribuțiile pentru evenimentul respectiv ca să nu ne încurcăm. Cyberpunk Robotics nu este doar o echipă de robotică. Aici, fiecare zi este o oportunitate de a învăța, de a construi și de a visa mai departe. Este un loc unde tehnologia și pasiunea merg mână în mână, construind viitorul, prin știință, educație și inovație.